Eu sunt Raul și am venit cu primul... bună ziua lumea, eu sunt Raul și am venit cu primul episod din seria mea de Minecraft. Și vom intra pe serverul sg.lbsg.net pe tablete. Intră. Ok. Bine? Nu m-am aplicat ce să vreau și eu. Azi sunt alături de Raul. Doamne, Alex. Stai. Uite-te. Unde? Te că am un pic de lagă. Unde ești, Alex? Uite-mă, în spatele tău. Stai să mă loghez. să nu vă logați după mine, vă rog frumos. Dar nu trebuie să mă loghez. Bă, stau în tine. G-A-M-S. Games. Bără, registru. Deci lumea azi o să fie un episod. Primul episod. Primul. Ia mă vine să Înainte. M-am logat? Da, m-am logat. Sunt deja de 1 minut jumate. Hai mă, că a pornit. Așteaptă-mă. Nu sunt deja aici. Unde? Așteaptă-mă. Hai, intră. Nu știu nicio mapă. Intră, mă. Nu știu nicio mapă. Serios. Ce eu să... Am lag de la Mobizen. Nu mă încă. Nu, și la 5 minute voi opri filmarea. Tot așa. Și voi continua. Doamne, când voi termina meciul? Când voi termina meciul? Se vede că că încă nu e nicio mapă. Deci, m-a scos. Bună, voi încheia și eu... M-a dat ban! Voi încheia episodul ăsta aici. Scuze că n-a fost mai lung. Dacă mie m-a dat ban. Și... Bye.